la 15. Îl țin apăsat, da? Uitați, deja scoate cum. Exact. Iar ce ne interesează pe noi foarte mult e uzura care mi-a produs o castrol pe bilă. Da? Se vede? Aha, da. Uitați. Asta e uzura care a făcut-o castrol. Și pui bilă nouă acum, tu nu? O răsucește, acum doar răsucesc fața. O răsucește ca să fie pe altă gaură. BMW original, ăsta e și ăla. Da? Super. Au fost casă. Ia pune că trebuie să cumpăr să fac la mașină. Acum când le dau, au făcut 10 ani de nu mai avut voi. Stanțeveni de la Castro, ăla? Da, unde pot arunca asta? Ca să-l... 10-40 vrem ce face, mobil. Poftim? Deci BMW, da? Tot la 5 călțini. Și uzură. E un pic mai mică decât la Castrol. Adică un pic mai... Da, acum când 20 câte minute când ți-ai apăsat în 5. I-am pus un pic de aditiv. Suprafața e nouă, fața bilei. Și o țin la fel la 15. Mai scoate fum? Nu mai scoate, nu? Îl țin și mai mult ca pe celelalte ca să vedeți că scuze. Da, mă. Aditivul aprobat. Ce face aditivul ăsta? Ăsta nu e ca celelalte de pe piață. Ăsta tratează suprafața metalului, nu o învelește. El pătrunde În 3 material, microni, vrei să zici. o tratează, da. Nanometrică. Exact, pătrunde 3 microni și tratează suprafața, nu o învelește. Dacă pui substanța solidă și pui în contact... Miroase strum. Cum? Hai mă, că sună bine. Fără ungere, fără ulei. Aceeași chestie. Fost la autoservluj. Ăsta e Lihimoli, da? Da. L-am făcut la Lujepule, acolo e un servis. Pe colț, la Luj, peste drum de Plața. Și oamenii zice, mai fă testul odată că vreau să filmez și să-și pună pe tabletă deasupra standului. Bă, mă lași. Ce l-am mâncat. Dar gaura a făcut, bă, ce e caldă, bă. E Cald, spuneți mă înapoi. Să vedeți că... Adică temperatură se face. E o frecare normală. Păi. Așa. Adică e praf, gata. Nu se sucește. Parcă și vezi acum când băgăm pe litră, nu că îngheață. Cine îngheață? Rola aia. Mi-a aruncat și mie. Bă, Ia mă să vede ce faci.
sărăcia asta de ulei. Ulei 5,40 politron. Da, ăsta e. Deja, băi. Ai vrut, mă, cine ăsta acolo. Vrei să-l marcă? E la 15? Da, da. Nu sunt la 15? Da, mă, cât de regimit. Da, da. Uitați. Eu țin apăsat, atât. Hai acolo jumătate de oră să vedem. Hai să poți demonstra să iau și 7 litri acum. Te duci căută bani. Tu te făci are un eluțu? Fă împrumut la bancă că ți ulei. Am desfăcut. Ia, aia ai ținut puțin mai ars. Să-i scoți. Da. Ce anume? Să-i scoți, ai ținut puțin ea. Da, mă, foarte puțin. Nu mai am. Băi, de unde abia un pic Nu, așa? mă duc înapoi că m-a sunat Ignat. Nu știu. Ia măi, și e bun ăsta, mă, Stai sigur uzură. ai curaj tu să băi, bă, gibonule, iau mă ulei din ăsta să bag și o O mașină. să vin. Domnule, face... Mă să-mi țineți noastră. Aici a apăsat. Nu dai peste cap, nu? Asta e politronul. Sunt la 25. M-a sunat la acum o oră. Uh, 35. E triplu, nu? Păi da, și ce? Da, l-am comandat pe ăla albastru. Așa are. Că nu scrie. Nu l-a comandat. 45. Vedeți că turația motorului e aceeași. Ăla la 4 acolo, da? Da. Să simt că nu faci. 55. N-am poziție, că eu am forță mai mult în dreapta. E suficient. Motorul nu se întâmplă așa ceva. Și e forță, ați văzut că ați ținut contra, nu e păcăleală. Da. Adică asta e diferența dintre uleiuri.